E extraordinar că la Timișoara Casa Tineretului a devenit Centrul European de Tineret, recunoscut oficial de Consiliul Europei. Asta deschide multe porți, atât pentru tinerii din Timișoara, dar și pentru tinerii din toată țara, și deschide porți inclusiv pentru studenții din Timișoara, Timișoara fiind unul dintre cele mai importante centre universitare ale României. Este minunat că se întâmplă lucruri pentru tineri aici, pentru studenți, că există un loc unde aceștia pot să vină să găsească resurse, să se dezvolte. Sper ca în viitor Casa Tineretului să fie la adevăratul potențial oferită tinerilor și sper ca acest exemplu de bună practică să fie multiplicat în întreaga țară, ca tinerii din toată țara să beneficieze de astfel de resurse, de astfel de oportunități. Și cred că avem nevoie de cât mai multe astfel de lucruri pozitive, să arătăm că și în România se poate. Se poate cu entuziasm, cu energie multă, se pot face lucruri foarte frumoase. Avem nevoie și tinerii au nevoie de cât mai multe astfel de oportunități și trebuie și sper să profite de ele.